Bună seara! Sobă rachetă. O farfurie. Găurile este aici și aici. Aș vrea cu timpul să-mi construiesc o altă cameră de ardere și să fie aer secundar. Sobă rachetă din cărămidă. Nu lucrez în construcție. Prima sobă a făcut-o. Are tub din metal interior de 1,20 m înaltă, tubul. Coboară fumul, iarăși urcă sus, iarăși coboară și iară urcă. Ieșita fumului, ieșita. Eu sunt în Sicilia acum, vorbesc. Iasă 60-70 de grade afară. Mi-am făcut o plită. Mi-am făcut și cuptor ventilat. Ca să poată face un dulce ceva. Vedem ce temperaturi sunt. Da, aici unde bate flacăra mai tare, 350 de grade. Frumos. O leac de mâncare la cuptor, nuală de lut. Cu timpul vreau să-mi pun și eu șerpentină în interior, să-mi încălzesc alte cămeri sus. Da, foarte frumos funcționează. Da. Am o oră de când am aprins-o. Nu e caldă, e rece. E rece. La 100 de grade, 3 ore o lăs aprinsă. Foarte funcționează, foarte frumos funcționează. Da. Puține grade am aici, 200. Mai trebuie făcut, renovat. Da. Rulă cu magnet. Este o bucată de magnet. Se închide așa frumos. Seară bună la toți! Monoxid de carbon. Da, fain. Fain, fain. Aici am o, cum se cheamă, când aprind soba, deschid asta și fumul direct se duce de sub. Când ajunge la 60 de grade iese fumul, închid asta și face turul pe desubt. Da.
Seară bună la toți!